Ce s-ar întâmpla dacă ți-aș spune că primul conflict dintre membrii unei familii din Biblie nu a fost doar o simplă poveste despre gelozie între doi frați, ci un mesaj divin profund, gravat în însăși inima omenirii, menit să descopere lupta dintre mândrie și supunerea față de Dumnezeu? Ce s-ar întâmpla dacă povestea lui Abel nu ar fi doar o mică notă într-un capitol vechi al istoriei, ci o oglindă care reflectă modul în care chiar și închinarea poate deveni un teren al rivalității și cum ceea ce oferim lui Dumnezeu dezvăluie de fapt ceea ce credem despre El? Probabil ai auzit această istorie de multe ori. Doi frați, două jertfe, una acceptată, cealaltă respinsă. Și o decizie care avea să schimbe totul, într-o lume care încă trăia în umbra Edenului pierdut. Dar aici apare întrebarea cu adevărat importantă. De ce l-a ales Dumnezeu pe Abel și nu pe Cain? A fost Dumnezeu părtinitor? A preferat El pe unul dintre frați în mod nedrept? Sau există o realitate ascunsă sub suprafața acestei istorii? Un adevăr profund care dezvăluie tipul de inimă pe care Dumnezeu încă îl caută și îl alege chiar și astăzi. Rămâi cu noi până la final, pentru că această poveste nu este doar despre doi frați din vechime sau despre o grădină dispărută de mult. Această poveste este despre tine, despre închinarea ta, despre inima ta, despre răspunsul tău față de cel care încă întreabă, la fel ca în începutul Scripturii, unde este fratele tău? Așadar, înainte de a merge mai departe, oprește-te un moment și apasă butonul de apreciere dacă ești gata să-L lași pe Dumnezeu să-ți cerceteze inima. Abonează-te pentru a nu pierde niciuna dintre aceste revelații profunde ale adevărului biblic. Și în comentarii, declară aceste cuvinte simple, dar puternice. Alege-mă, Doamne! Pentru că ceea ce urmează să descoperim ar putea schimba felul în care vezi închinarea, identitatea și ceea ce înseamnă cu adevărat să fii primit de Dumnezeu. Să începem. După cădere, Edenul a fost închis. Sabia de foc se rotea acum la intrarea grădinii, iar Adam și Eva priveau din afară către un loc care fusese cândva casa lor. Umbra pierderii s-a întins peste o lume care până atunci cunoscuse doar lumina. Paradisul fusese pierdut, dar viața continua. Și tocmai aici, în afara porților Edenului, începe cu adevărat povestea umanității. Nu în glorie, ci în luptă. Nu în perfecțiune, ci în durere. Nu în siguranță, ci în speranța fragilă a unui nou început. Geneza 4, versetul 1, spune astfel: Adam s-a unit cu Eva, soția lui, și ea a rămas însărcinată și a născut pe Cain. Și a zis: Am dobândit un om cu ajutorul Domnului. Cain a fost primul născut, primul copil care s-a născut într-o lume deja marcată de păcat. Imaginează-ți acel moment. O mamă care ține în brațe un copil într-o lume care nu mai era perfectă. O lume unde durerea, munca și moartea tocmai își făcuseră apariția. Totuși, în inima Evei exista încă speranță. Poate că acest copil, poate că acest fiu, ar putea într-o zi să repare ceea ce fusese distrus. Eva nu l-a văzut pe Cain doar ca pe fiul ei. Ea l-a văzut ca pe o promisiune. Am dobândit un om de la Domnul. În aceste cuvinte există așteptare, există credință, există chiar și o posibilă profeție. Apoi, aproape ca o mențiune secundară, Scriptura spune simplu: a mai născut pe fratele lui Abel. Fără declarații mari, fără aceeași anticipare. Doar fratele lui Cain, Abel. Dar cerul avea să privească lucrurile diferit. Pe măsură ce anii treceau și drumurile lor au început să se diferențieze. Cain a devenit lucrător al pământului, un agricultor, puternic, perseverent, un om care lucra sub soare și trăia din rodul muncii sale. Abel a devenit păstor,
un om liniștit, vigilent, un om care veghea asupra turmei sale și avea grijă de cele mai vulnerabile creaturi, 2 frați, 2 vieți, 2 altare. Dar sub aceste roluri aparent simple se ascunde ceva mult mai profund, pentru că Cain și Abel nu sunt doar 2 fii ai lui Adam. Ei devin simboluri ale a 2 moduri de a trăi, 2 moduri de a te apropia de Dumnezeu, 2 atitudini ale inimii. Unul se încredea în lucrarea propriilor mâini, celălalt se încredea în Dumnezeul care a creat acele mâini. Și de atunci, lumea a continuat să fie împărțită între aceste 2 atitudini. Aceasta nu este doar o istorie de familie. Este povestea ta. Este povestea mea. De aceea, pe măsură ce intrăm mai adânc în această istorie, trebuie să ne amintim ceva important. Dumnezeu nu ne spune doar ce s-a întâmplat atunci. El ne arată ce se întâmplă și astăzi, de fiecare dată când venim înaintea Lui cu o ofrandă. Întrebarea este simplă, dar profundă. Care dintre frați ești tu? Și apoi a venit momentul care avea să schimbe totul. Geneza 4, 3 până la 5 spune: După o vreme, Cain a adus Domnului o jertfă din roadele pământului. Abel a adus și el o jertfă din întâi născuți ai turmei sale și din grăsimea lor. Domnul a privit cu plăcere spre Abel și spre jertfa lui, dar spre Cain și spre jertfa lui nu a privit cu plăcere. Aceasta nu era doar o ceremonie religioasă. Era închinare, 2 altare, 2 jertfe, dar doar una acceptată. La prima vedere, amândoi au oferit ceva, dar Dumnezeu vede întotdeauna mai adânc. Nu profesia lui Cain era problema, nu faptul că era agricultor. Problema era postura inimii. Evrei 11, versetul 4 explică diferența. Prin credință a adus Abel lui Dumnezeu o jertfă mai bună decât Cain. Prin credință. Aceasta este cheia. Cain a dat din obligație, Abel a dat din încredere. Cain a oferit ceva, Abel a oferit ce avea mai bun. Întâi născuți, partea cea mai valoroasă. O jertfă costisitoare care spunea: Dumnezeule, am încredere că Tu vei purta de grijă și mâine. Unii teologi spun că diferența era sângele jertfei. Alții spun că diferența era faptul că Abel a adus primele roade. Dar, indiferent de interpretare, există o realitate clară. Dumnezeu nu vede doar ce ai în mână. El vede ce este în inimă. Cain a dat ceea ce era convenabil. Abel a dat ceea ce era valoros. Și atunci apare întrebarea pentru noi. Când te închini, ce îi oferi lui Dumnezeu? Îi dai ce este mai bun? Sau doar ceea ce îți rămâne? Îi dai primele momente ale zilei tale? Sau doar minutele obosite de la sfârșit? Pentru că închinarea nu este despre ritual, este despre inimă. Dumnezeu nu are nevoie de nimic de la noi, dar El caută inimi care au suficientă încredere în El încât să dăruiască fără teamă. De aceea jertfa lui Abel a fost acceptată, nu doar pentru ceea ce a oferit, ci pentru felul în care a oferit-o, cu credință, cu respect, cu dedicare. Dar reacția lui Cain avea să dezvăluie ceva mult mai periculos. Geneza spune că el s-a mâniat foarte tare și i s-a posomorât fața. Și Dumnezeu i-a vorbit: De ce te mâni? Dacă faci binele, nu vei fi primit? Aceasta este harul. Dumnezeu nu l-a condamnat imediat. L-a avertizat. Păcatul pândește la ușă. Dorința lui este să te stăpânească, dar tu trebuie să-l stăpânești. Ce imagine puternică! Păcatul nu bate la ușă, el pândește. Cain se afla exact la granița dintre alegere și tragedie. Dar în loc să-și aducă durerea înaintea lui Dumnezeu, a început să o hrănească. Și în cele din urmă gelozia a crescut, până când a făcut de neconceput. Geneza 4, versetul 8 spune simplu: Cain a zis fratelui său Abel să ieșim la câmp.
Și pe când erau la câmp, Cain s-a ridicat împotriva fratelui său Abel și l-a ucis. Prima viață umană, luată de mâini omenești. Nu pentru hrană, nu pentru război, ci pentru invidie. Cain nu l-a ucis pe Abel pentru că Abel i-a făcut rău. L-a ucis pentru că Abel i-a amintit cine ar fi putut deveni. Apoi Dumnezeu pune o întrebare care răsună până astăzi. Unde este fratele tău Abel? Nu pentru că Dumnezeu nu știa, ci pentru că încă îi oferea lui Cain o șansă. Dar răspunsul lui Cain a fost rece. Nu știu. Sunt eu păzitorul fratelui meu? Și astfel inima lui s-a arătat. Conștiința fusese îngropată odată cu trupul fratelui său. Dar Dumnezeu a spus: glasul sângelui fratelui tău strigă către mine din pământ. Sângele lui Abel vorbea. Striga după dreptate, pentru că sângele nevinovat vorbește întotdeauna. Și apoi a venit consecința. Cain a devenit rătăcitor pe pământ, iar pământul pe care îl lucrase nu i-a mai dat rod. Dar povestea nu se termină aici, pentru că Scriptura spune că Abel încă vorbește, nu prin cuvinte, ci prin credința lui. Evrei 12, versetul 24 spune că sângele lui Isus vorbește mai bine decât sângele lui Abel. Sângele lui Abel striga după dreptate. Sângele lui Isus strigă după iertare. Și aceasta este speranța noastră. Astăzi, întrebarea rămâne. Trăiești ca Cain sau trăiești ca Abel? Îi oferi lui Dumnezeu ceea ce este ușor sau ceea ce este valoros? Pentru că Dumnezeu nu caută perfecțiune. El caută o inimă sinceră. Așadar, întreabă-te chiar acum. Ce fel de jertfă aduc eu lui Dumnezeu? Dacă acest mesaj a atins inima ta, apasă apreciere, abonează-te și scrie în comentarii: aleg închinarea, nu aparența. Pentru că Dumnezeu nu caută oameni perfecți. El caută oameni reali. Și aceasta este doar începutul.